Salut! Eu sunt Gino de Acel.ro, iar astăzi voi prezenta noul telefon Samsung Galaxy A6 2018. Dar înainte de toate, nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a fi la curent cu cele mai noi prezentări. Și acum a venit momentul să deschidem cutia telefonului împreună, deci haideți să nu mai pierdem timpul. Imediat ce deschidem capacul, suntem întâmpinați de telefon, ce vine învelit într-o folie de plastic pentru a-l proteja de zgârieturi. Acesta arată foarte bine și putem vedea din start câteva dintre specificațiile principale, cum ar fi faptul că vine cu un ecran Super AMOLED, de asemenea avem un ecran Infinity Display, ceea ce înseamnă că este super spațios și o construcție metalică ce, trebuie să recunosc, arată foarte bine. Dar mai multe detalii despre acest telefon imediat. Haideți acum să vedem ce alte accesorii ne-au mai inclus cei de la Samsung. Aici avem documentația telefonului, precum și cheița pentru sertarul cartelei SIM, respectiv al cardului microSD. Tot în cutie mai avem încărcătorul, cablu de încărcare și de transfer date, care de această dată este un micro USB și, nu în ultimul rând, o pereche de căști. Telefonul arată foarte bine și beneficiază de o construcție metalică cu un finisaj mat. Pe partea din spate avem camera foto principală cu un senzor de 16 megapixeli și deschidere de f1.7. Sub cameră avem senzorul pentru amprentă, ce funcționează și el excelent și deblochează imediat ecranul acestui telefon. Și în ultimul rând, tot aici se mai află și blițul LED. Întoarcem telefonul și pe partea din față, în zona superioară, avem camera foto frontală cu un senzor de 16 megapixeli, dar de data aceasta cu o deschidere de f1.9. Lângă camera foto avem earpiece-ul, senzorii pentru luminositate și proximitate și blițul LED frontal. Ecranul acestui telefon este un panel Super AMOLED cu o diagonală de 5,6 inch, cu o rație de 18,5 pe 9 și o rezoluție de 1480 pe 720 de pixeli. Pe partea lateral dreaptă avem butonul On-Off împreună cu difuzorul, iar în zona superioară nu avem absolut nimic. Pe partea lateral stângă se află cele două butoane pentru volum, sertarul cartelei SIM și sertarul cardului microSD. Și nu în ultimul rând, pe baza telefonului se află poziționat portul jack de 3,5 mm pentru conectarea căștilor, microfonul principal și portul pentru încărcare și transfer date micro USB. Telefonul rulează sistemul de operare Android 8.0 Oreo, sistem de operare ce vine la pachet cu asistentul focal Bixby inclus, precum și cu interfața personalizată a celor de la Samsung. În zona superioară avem comenzile rapide, respectiv notificările, iar în zona inferioară se află butoanele virtuale pentru navigație. Cu un swipe de jos în sus putem accesa sertarul cu aplicații și din start se poate observa faptul că cei de la Samsung ne-au inclus câteva aplicații pe telefon. Acum a venit momentul testelor sintetice, unde telefonul s-a descurcat decent și în testul sintetic ANTUTU am reușit să obținem 63.003 puncte. De asemenea, în Geekbench 4, din nou avem niște scoruri decente, de 730 de puncte în testul single core și de 3736 de puncte în testul multicore. Pe lângă testele sintetice, pentru a ne face o părere mai bună legată de performanțele telefonului, am testat și PUBG, ce rulează la un frame rate stabil, fără niciun fel de problemă, ce-i drept pe detalii low, lucru ce se datorează în principal combinației dintre un hardware relativ modest și un ecran cu o rezoluție HD+. La capitolul fotografie, telefonul reușește să capteze imagini cu un aspect plăcut și culori vibrante, performanțele în lumină scăzută fiind peste medie. De asemenea, când vine vorba de selfie-uri, camera reușește să capteze imagini foarte bune, chiar și în lumină scăzută, și atunci când nu va face față, va folosi automat blițul LED frontal. Telefonul rulează pe un chipset Exynos 7870, ce vine la pachet cu un procesor octa-core ce urcă în frecvență până la 1,6 GHz. Ca accelerator grafic avem un Mali T830 și 3 GB memorie RAM. Ca spațiu de stocare avem o memorie internă de 32 de GB, memorie ce poate fi extinsă prin adăugarea unui card microSD de până la 256 de GB. Și pentru autonomie optimă, cei de la Samsung au inclus și o baterie de 3000 mAh, ce va asigura o zi de utilizare normală.
În concluzie, Samsung Galaxy A6 2018 este un telefon ce oferă performanțe bune, un design modern și o experiență foto plăcută, toate acestea la un preț atractiv. Acestea fiind spuse, eu vă mulțumesc pentru atenția acordată și vă invit să verificați descrierea pentru mai multe informații și linkuri utile, precum și prețul actualizat. Eu am fost Gino și vă doresc o zi excelentă. La revedere!